Vă salut din grădina urșilor. Suntem astăzi la o operație faină pe care mulți nu o fac în această perioadă, însă eu o recomand și o să vă explic și de ce acum, la sfârșit de toamnă. Avem câțiva butași de viță de vie și mai exact o să facem astăzi plantarea viței de vie. Nu este mare lucru pentru unii, însă sunt câteva chichiții, să le zic așa, pe care o să le discutăm și o să rămân în acest filmuleț pentru cei care poate sunt începători în acest domeniu. În primul rând, să discutăm un pic despre plantarea de toamnă și cea de primăvară. Cei mai mulți plantează primăvara, fiindcă așa se obișnuiește, dar se obișnuiește dintr-o anumită perspectivă, să zic așa, fiindcă primăvara de obicei materialul săditor este disponibil. Toamna, până se scoate din pepinier, până se sortează și se pune la vânzare, de obicei se face deja târziu sau sunt și alte lucrări de făcut și atunci este greu să te organizezi în principiu toamna, să lucrezi și terenul și să te bagi la plantat. Însă, teoretic și nu numai teoretic, cea mai bună perioadă de plantare este acum toamna târziu, deci sfârșit de octombrie, început de noiembrie, să zic așa, până vin primele înghețuri mai puternice. Și o să vă explic de ce cel mai bun lucru este acum, cea mai bună perioadă de plantare este acum toamna. În primul rând, butașii și nu numai butașii de viță de vie, chiar și pomii fructiferi, plantați toamna, până în primăvară au posibilitatea, dacă toamna sau este lungă și este mai blândă, au posibilitatea să pornească unele rădăcini deja în creștere, fiindcă rădăcina are perioada de activitate la temperaturi mai mici, deci chiar dacă frunza își termină activitatea, rădăcina încă mai lucrează. Asta 1, și odată cu acest lucru, butașul plantat din toamnă va porni mult mai puternic și mai viguros și mai frumos în vegetație primăvara decât cei plantați primăvara. De ce se întâmplă lucrul ăsta, pe lângă faptul că am zis că este posibil să pornească rădăcinile și să se așeze în groapa de plantare? Pe de altă parte, marea problemă la plantat este aerul din gaură, atunci când nu se face tasarea bună. Și lucrul ăsta noi, oricât am tasat, să zic eu, pe rădăcini, nu-l putem evita sub nicio formă, însă plantând de cu toamnă, odată cu zăpezile, odată cu ploile, se face o tasare naturală și cumva aerul iese și rădăcina intră în contact intim cu solul, să zic așa, și din acest punct de vedere butașii și pomii plantați toamna, primăvara, deci intră mai repede în vegetație, cresc mai frumos și cumva se spune că chiar câștigă un an în comparație cu butașii sau pomii plantați primăvara. Din această cauză, eu încerc să fac plantările întotdeauna toamna, bineînțeles dacă îmi permite timpul, dacă îmi permite terenul, dacă am terenul pregătit. Anul trecut, de exemplu, am avut o toamnă secetoasă și nu am putut planta toamna, pământul era foarte dur, era foarte uscat, nici nu se putea săpa și ce scoteai din gaură, chiar dacă te chinuiai să sapi, erau niște pietre tari, să zic așa, bucăți de pământ foarte tare. Și atunci, a doua perioadă de plantare, să zic, după cea de toamnă, este perioadele de ferestrele ale iernei, atunci când temperatura crește peste 0 grade, 0, 5 sau chiar 10 grade și solul ne permite să facem aceste plantări. Acum 4 ani, mi-aduc aminte, am plantat 31 decembrie. Vița de vie de sus, în fine, nu se vede acum, dar vă zic că am plantat 31 decembrie cu procent de prindere foarte bun. Acesta este un alt aspect. Vă spuneam, vițele sau pomii plantați de cu toamnă au un procent de prindere foarte mare, eu aș spune peste 98-99% chiar, în condițiile în care, bineînțeles, avem butași de calitate.
Bun, am teoretizat un pic, să zic așa. Eu am pregătit aici terenul. Am un rânduleț, 11 găuri pregătite, am 11 butaje aici, care o să plantez. Înainte de a planta, haideți să mai discutăm un pic și despre teren și despre găuri. Ideal este atunci când vrem să plantăm orice butaj de viță de vie sau pomi, fructiferi, ideal ar fi să facem o desfundare a terenului. Lucrul ăsta se face cu utilaje destul de costisitoare, cu tractoare de mari dimensiuni, să zic așa, și bineînțeles de cele mai multe ori pe lângă casă este imposibil. Chiar și aici la mine, uitați-vă, nici nu permite terenul. Bucata este foarte mică, dar nici nu permite terenul. N-aș fi putut intra aici cu nimic. Atunci, în aceste condiții, singura soluție este să facem gaura de plantare mai mare, astfel încât în primii ani de dezvoltare a butucilor, atunci când încă rădăcinile sunt slab dezvoltate, solul să fie aerisit, să nu fie compact, astfel încât rădăcina să poată crește, să poată pătrunde și să poată dezvolta foarte bine. Ce înseamnă gaură mai mare? Lucrul ăsta este destul de subiectiv, fiindcă depinde foarte mult și de natura solului. Dacă un sol este dur, este compact, un sol argilos, atunci ar trebui să încercăm să facem găurile cât mai mari, 50 pe 50 pe 50 cm, să zic eu așa. Este destul de dificil să faci treaba asta, însă cam asta ar fi singura soluție. Altfel, să știți că dacă aveți un sol dur și nu o să faceți gaura mare, nu o să afânați solul pe o suprafață, să zic eu, de 3 ori mai mare decât rădăcina butașului, astfel încât butașul se poate dezvolta în primii ani de vegetație, să știți că o să aveți creștere anemice sau butașul o să sufere, o să vedeți că nu li merge bine, nu li priește. Deci trebuie un sol afânat. Eu aici la mine am un sol, în partea asta cel puțin, aici unde am făcut rândurile, am un sol mai lutonisipos, să zic așa, și am făcut găurile undeva la 40 pe 40 de centimetri. Mai am experiență cu acest sol, am plantat atâta vii, se vede și sus. Știți, butucii mei s-au văzut în diferite filmulețe pe care le-am făcut. Deci am experiență, cel puțin în solul meu, dimensiunea asta găurilor este ok. Mai mici, vă spuneam, adică practic s-ar putea o gaură de 30 pe 30 acolo unde solul este foarte afânat, un sol care nu este compact, n-a fost compactat de utilaje grele, să zic, de-a lungul anilor. Deci treaba asta depinde de la sol la sol, de la grădină la grădină, să zic așa. Eu aici oricum n-au fost niciodată lucrat cu utilaje grele, s-a săpat doar la mână. Aici am intrat și cu motocultorul înainte, destul de adânc, am insistat pe freză să meargă mai ușor, să intre mai adânc, ca să-mi facă solul mai aerisit. Bun, ăsta a fost aspectul legat de sol, care este, vă spuneam, unul foarte important și trebuie musai să-l băgați în seamă. Trecem la următorul punct pe care aș fi vrut să-l ating eu. Îngrășarea solului în gaura de plantare este un lucru cumva opțional, cel puțin la vița de vie. Bineînțeles, asta depinde și de solul pe care îl aveți dumneavoastră în grădină. Însă eu am un sol destul de erodat, vă mai spuneam și în alte parte, deci nu este un sol nici pe departe unul fertil. Însă vița de vie este o plantă mai puțin pretențioasă la acest aspect și eu în primii ani nu prea aș recomanda să îngrășăm în gaura de plantare. Mulți poate nu o să fiți de acord cu mine la acest aspect, bineînțeles fiecare face cum vrea. Însă eu să vă spun părerea mea. Deci eu tot ce am plantat până acum și ați văzut ce butuci am, ce struguri am obținut, nu am îngrășat niciodată în gaura de plantare, cu mranițe, cu gunoi de descompus, gunoi de graj și ați văzut că butucii o duc foarte bine. Chiar și nefăcând îngrășarea în gropi, am pățit-o de multe ori să am în anul 2 de la plantare vițe cu corzile lacome, corzi foarte viguroase, foarte mari, care
În anul următor, în anul 3, bineînțeles, nu mi-au produs nimic, fiindcă ați văzut și voi, v-am mai arătat în alte filmulețe, vița, coarda lacomă, care crește foarte mare, cu diametru foarte mare, nu dezvoltă niște ochi, niște muguri fertili bine dezvoltați. Deci nu îi dezvoltă cum trebuie și atunci dă niște lăsare anemii sau chiar nu dă deloc și producția este mică sau tinde spre zero. Lucrul ăsta, deci, eu nu-l vreau, nu-l vreați nici voi. Tocmai în acest punct de vedere, nu vreau creșteri mari în primii ani, nu vreau creșteri lacome și eu nu fac această îngrășare în groapa de plantare. Cu totul altfel stă situația la pomii fructifere. Chiar la mine în grădină am văzut pomii fructiferi sunt mult mai pretențioși și aproape că este obligatoriu acest lucru de făcut. Fiindcă am văzut cum cresc pomii la mine pe acest sol, am văzut cum crește via, pomii într-adevăr sunt mai lacomi, au nevoie de mraniță în groapa de plantare ca să o ducă mult mai bine în primii ani. În fine, discutăm astăzi despre butuci, despre vița de vie. Deci eu v-am zis, nu fac îngrășarea, voi faceți cum considerați și în funcție de solul pe care îl aveți la voi în grădină. Bun, ca să trecem la plantarea propriu-zisă, vă spuneam, am acești butași etichetați, parafinați, cumpărați și aduși de la Chișinău. Așa, nu o să vă spun soiurile, nu știm ce o să iasă, o să le vedem peste 3 ani, eu știu, sau peste 2 ani. Ca tehnică de plantare, în primul rând, am pregătit aici o găleată cu mocirlă. Ce înseamnă această mocirlă? Este vorba despre un amestec de balegă proaspătă de vacă și un pământ mai argilos. Lucrul ăsta se face pentru a mocirli rădăcinile plantelor, ca să, la fel, vă spuneam, să se lipească mai bine solul de rădăcini, să fie un contact cât mai intim între sol și rădăcină, astfel încât procentul de prindere a butașilor să fie maxim. Spunea cineva că ideal ar fi ca balega de vacă să fie de la vacă gestantă, fiindcă are și hormon de creștere. Eu, sincer, nu am întrebat văcuța dacă era sau nu gestantă, însă chiar și așa e foarte ok. Treaba cu mocirlitul eu nu evit niciodată, fiindcă am văzut că rezultatele sunt foarte bune și procentul într-adevăr de prindere crește. Bun, înainte de a mocirli vom fasona rădăcina. Rădăcina, cum a fost scoasă din pepinier, sunt de diferite dimensiuni, le vedeți, sunt destul de mari. Eu le fasonez undeva la 20-25 cm. Uitați, se vede culoarea sidefii, alb sidefii la rădăcină, lucru ce ne indică că rădăcina este vie, este ok. Dacă ar fi fost o culoare maro, rădăcina era uscată și atunci apărea niște semne de întrebare. Uitați-vă aici, consistența acestui amestec este una cremoasă, datorită ambilor componente, a pământului argilos și a balegii. Așa arată butașii mocirliți, care ducem la gaura de plantare. La plantare eu obișnuiesc să pun butașii lângă peretele gropii de plantare, astfel încât să-mi iasă rândul drept șnur. Așa îmi place mie. Deci nu pun pe mijlocul găurii, fiindcă este greu de la gaură la gaură să ții exact rândul drept. Însă dacă pui pe peretele găurii, rădăcinile le împrăști așa proporțional pe gaură, atunci o să-mi iasă rândul drept, o să-mi iasă ok, care o să fie după aia și ușor de pus palierul și de palisat vița pe sârme. Deci, butașul pe peretele găurii, așa fac eu. Punctul de altoire este ăsta de aici, să fie 2-3 cm deasupra nivelului solului, astfel încât să evităm pe cât posibil
emiterea de rădăcini adventivi din acest punct. Există la un moment dat un pericol de desprindere al toiului de portaltoi. Deci punctul de alturii 2-3 cm de suprafața nivelului solului. Coarda altoi, în principiu, în funcție de butaș, eu o las 3-4 ochi acum toamna, iar primăvara o tai la 2 ochi, 2-3 ochi maxim, 2 ochi, cred că e suficient. După care, pământ tasat foarte bine. Deci am pus o tură de pământ. Pământul e foarte bun în această perioadă la mine de plantat. A plouat un pic acum 2-3 săptămâni. Nici prea ud, nici uscat. E cum nu se poate mai bun. Ziua a fost o zi cețoasă, o zi umedă, să zic așa. Deci nu este soare, poți lăsa butașul lângă gaură, nu se deshidratează, nu se întâmplă absolut nimic. Eu nu ud butaș în această perioadă. Vă spuneam, solul este destul de umed, iar toată iarna o să cadă suficiente precipitații astfel încât să avem o prindere foarte bună. Bineînțeles, în toamne secetoase, dacă se dorește musai să se planteze, atunci, într-adevăr, după o săptămână, 2 de la plantat, dacă vedem că este cald și necesită irigare, necesită udare, se face această operație fără niciun fel de probleme. În cazul de față, la mine este ok. Mai este un aspect pe care trebuie menționat. Cam așa, să zic eu, arată buteșelul plantat. O să vin însă cam într-o săptămână, 2, când încep să apară și primele brume, sper eu, nu știu acum cu schimbările acestea climatice, o să vin și o să fac un mușuroi cu sapă deasupra încurdiții altoi, astfel încât să protejez în primul an de la plantare. Sunt soiuri noi, încă nu știu cum rezistă la ger și din această cauză vin și le protejez. Corzile altoi, vedeți, sunt și subțiri, chiar dacă sunt soiuri poate mai rezistenți la ger, dar încă sunt subțirele, sunt din pepinieră, trebuie, din punctul meu de vedere, musai acoperite ca să fie protejate, iar primăvara, la sfârșit de februarie, când încep să apară zile calde sau început de martie, eu dau mușuroiul la o parte, astfel încât să nu se coclească. Deci trebuie avut grijă să nu lăsăm pământul umed în zile calde, fiindcă există riscul de a pierde ochii aia 2-3 cât ai avem noi în cordița altoi. Ați văzut mai înainte cum arăta rândul înainte de plantare și acum e gata, cam așa am săvârșit această operație. Cam asta a fost toată povestea legată de plantarea viței de vie. Cei mai mulți dintre voi probabil o știți, poate unii ați învățat ceva nou din acest filmuleț. Eu atât am avut să vă spun astăzi. Nu uitați să vă abonați la canal celor care încă nu s-au abonat și ne vedem în filmul următor cu alte informații.